Salutare, numesc Fantanară pe Gamer și a revenit cu noi episod din Team Fortress 2 și filmez din nou un episod cu Sebi. Am santinela mea. Bună. Nu, cu mine nu mă bate. Așa, că se poate. Am încercat să mai filmăm o dată, dar microfonul era pornit. Era? Cum v-a spus și în episoadele trecute din Team Fortress 2, nu pot face de foarte lung, pentru că se încarcă foarte greu. Sunt al doilea din echipă cu 7 kill-uri. Da? Eu sunt primul din echipă cu 16. Dita. Eu te păzesc. Am omorât unul. Cu ajutorul tău. Normal. Fum. Santinela mea trage. Fă mai bună santinela aia ta. Dar ăștia toți trag în mine. Și eu mor aici. Nu va pe nimeni aici. Care Omoară. dă-te, am nevoie de... Așa, perfect. Eu stau la bază și păzesc baza, nu scăpi. Vreau să mor. Merge în luptă. Du-te, că te păzesc eu. Și n-aș arăta. Oh, ți-am văzut mâna. Și mațele. Iu. Arătam bine, nu? Oh, foarte. Mulțumesc. Vreau să trag ăia de acolo. Eu stau așa și eu mor pe toate și perate. Stau așa, nu e relaxat. Fai, ce damage a dat. Ai văzut cum am explodat? N-am văzut, eu eram înăuntru. Eu eram ăla care a explodat. Ai sânge pe cap sau ai o creastă? Ai Ce? sânge pe cap. Ai sânge pe cap. Da. Stai că mă fac eu medic, așteaptă. Ah, fără, pierdem bătălia asta, cum pare eu. Injecții. Ești medic? Da, hai. Tu mergi, eu Asta, stai cu mine. Oh, Aoleu, masacru! cum am ieșit, am explodat. Masacru! Unde ești? Eu sunt bază. E, Nici că nu mă păzești. acum am udat și pe mine că n-ai murit tu. Te bat cu asta în cap. Ai ochii albi. Oh, ce vele să face cap. Stai. Nu! Care mă? Stai cu mine, da? Am pierdut. Dă-mi viață. Ah, fugi! Masacru. Eu mă fac albastru, nu mai pot. Tu te faci? Da, mă faci dacă mai sunt locuri la albastru. Nu mai sunt. Aha. Eu sunt albastru. Ești albastru? Sunt cu snujel. Sunt cu o grămadă. Și vă pătem. Ahahaha. Mă fac albastru. E fate. Ești albastru? Nu. Nu poți, nu? Nu, că e fum. Numai să vă prind. Ce echipă bună ăștia, au tot ce le trebuie. Au de toate. Tare! Da, nu puteam face un video foarte lung, vom face... Nu, cineva să dau viață. Stai de la captele, vrei viață. Stai de la mine. Eu vin la baza voastră. Pe moarte! Ești inginer? Nu. Medic, te-am văzut, am tras în tine. Tu mai mult? Foaci, te mai a dat ăla. Am găsit de astea pentru Moș Crăciun N-am. la heavy metal. Eu sunt. Vino să-ți trag niște pumni de moș. Așteptăm. Îți trag niște pumni de moș în seclă. Știi că voi sunteți mai mulți ca noi? Am intrat la albastru. Da. Unde ești? Eu sunt. Acum vreau să-mi... Așteaptă-mă la început. Ăsta. Așteaptă-mă. Îmi vii într-o secundă.
Așa, pregătește miere. Hai azi. Vrei niște pom? Vrei? Îți Am plac? avut și eu de astea când mă pe celălalt cont. Deci Vrei niște pomi în gură? am avut Vrei de niște astea pomi? pe celălalt cont. Care am uitat parola. O acord în mine. Spion. Știu că era spion. Heavy metal, ce faci? La morie! Spion. Ce? Hai vino să-ți trag niște pomi în steak. Lasă-mă. Omii tăi. Vrei niște pomi în steak la asta. Eu unde să ajung prin baza lor, să iau pe la spate. L-ai văzut pe ăla? Care mă moară? Da. Am omorât și eu unul. Eu vreau să-mi iau o armă nouă, vreau să primesc o armă nouă. Stau în bază. Deci, calma, dacă mă merg numai așa. Le pun la toți pălăria care o am. Cum le pui? Pune și mie. Dar trebuie să ai pălărie. Nu am. N-am primit-o. Nu! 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 Nope! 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 Stai în bază. Cei mai buni la oamenii. Numai eu am pot să ies din bază. Pregătesc pentru război. Eu fug, eu sunt moarte. Da. Îmi pregătesc oamenii pentru război. Le pun tot felul de chestii. Uai, Antonio! Ce? Ai văzut ce era? N-am văzut. Servăgări de medisat rău. Du-te pe acolo. Știi că eu nu sunt lângă tine, nu? Credeam că ești lângă mine. Tu în ce echipă ești? Al vostru. Nu știu Da, ce tu de- să fac. Uite, mă vezi? Da, te văd. Îți place cum arăt cu ochelari și cu șapcă? Hai. Ți-e ciudă? Nope. Da, cât costă filul ăla ce de din... Să iau baloane din tine. Ce mai întâmplă? Dar sar baloane din mine. Sunt al doilea din echipa noastră. Eu sunt primul. Eu mă fac roșu. Am câștigat. Apa nu am pierdut. Eu i-am păcălit pe ăștia. Eu i-am păcălit. Ha. Cum e păgălit? M-am dus prin spate. Eu mă fac roșu. Imediat eu mă fac roșu. Nu, n-avem voie. Ești roșu? Nu. Bine, Unde ești? Ești la început? am plecat. Dar vină la început. Vrei să vorbești cu ăștia de aici în joc? Ține apăsat pe V. E unul. Pe V. Dacă vrei să vorbești. În joc. Stai, mă duc, vorbesc cu asta. Hello, man. Ține apăsat pe V. V. Ține apăsat. Tu m-ai auzit? Păi dacă vorbesc cu tine pe Skype. Dar ține apăsat pe V. Așa. Hello, man. What's up? Hello man, what's up? You are Africa? BRB. BRB. Bere rece. Hai vino, nena!
Hai, nenea! Cine e nea? Come on, man, come on! Come on! Hello. Am văzut unul invizibil. Pe aici. Uite, ăla trage din spatele tău, trage din spatele tău! Ce-am Amara! spus? Că am văzut pe unul invizibil. Ai murit! Ți-am spus că am văzut pe unul invizibil. Danke schön! Am murit. M-am făcut sniper. Hello, man. Știi că nu te-am? I help you. You have me? Yeah, you have me. Care mă bate? Care mă bate? BRB din câte vedem. Nu! Ia. Așa, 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 așa. Prăjitura mea! Mama, băi, ce m-a zburat. Am murit. Danke schön. Danke schön. N-avem voi la roșu încă. Am murit. Mă fac inginer. Inginer. Da, la inginer, cum ce îmbunătățit aia? Care? Aia pe care o aveai tu. O lovesc. Hmm? O lovesc. O lovești? Auci. USB partea cealaltă. Ai, fii serios! Am făcut M-ai distrus tu, santinela mea, fraiere! M-ai auzit? Să mai trag o dată în cap. Ca să mă înțelegi. Ai doar mai mult kilor ca mine. Ajută-mă și pe mine să-l omor pe ăsta, urât. Tu unde ești? Afară! Sunt în față. Pe ăla? Urât. Mersi mult, că mi-ai ajutat. Mă, că nu te-am văzut. Eu fac o santinelă. Apără-mă. Unde ești? Hai, Aici. stai, eu te apăr, dar întâi tu construiești tu. Am construit-o, da, apără-mă. Deci în caz de... L-am văzut pe ăla. Apără-mă. Fugi! Gata. O să plec. Nu! Foai, erau doi pe mine. Nu! Ești mort? Deci, gata, îi fac praf. M-am făcut heavy. Îți dorească să nu fie... Să nu fie Sevi. Am făcut 2 kill consecutive. Am murit. Măcar sunt cel mai bun din echipă. Edita 9 kill-uri. 20. 9. Diferența. Acum Sunt din roșu. Sunt pe locul 3. Așteaptă-mă, stai acolo, că vin și eu. La bază. Stai. Să fac Construiești? asta, da. Te apăr. Trebuie să încarci asta. Dar durează mult până când o construiești ca lumea. Nu. What? Dar mai trebuie adunate puncte ca să poți construi. Mai omorâți pe cineva. Sau împușcați măcar, da? Nu trebuie puncte la asta. Nu văd pe nimeni. Mă duc înainte. Să mă uit. Să nu te uit. Nu trebuie puncte. Deci pe lângă baza lor. Am omorât cineva. Trebuie să omor eu. Le ajut echipa. Bravo. 200! Mai am 200 puncte pentru reparat. Uite, merg să o ajustez. Da, unde? Uite, asta. Îmbunătățită! Poți să faci mai bună. Mai ai puncte. Nu mai trebuie. Ia Și că câte puncte. de astea vei face? Da, păi. Dar cum făcea chestia aia pe care o făceai Puncte, tu? puncte, puncte. Prăjirea aia care făceai în episodul 1. Prăjire. Aia, deci de asta e într-un fel.
afară. O ajustez. Acum trage cu proiectile. Acum pune-o și tu, mai falta. Îmi trebuie 100 de puncte pentru asta. Hai. Tu protejează aia. Eu nu vreau să-i protejez, eu am plecat de acolo. Ce da? Greu. Ce este? Să chilaresc. Am dus la chilarit. N-am timp să îmi pe medale tale. N-ai. Nu, mor aici. Și eu mor. La mine e unul în față. Spui că pierdem? Da, așa zic. Mamă, ești pe locul 2 cu 23, am 12 sunt pe locul 4. Că câștigăm. Îmi trebuie puncte. Băi, dar cât ai filmat? Nu știu. Vom încheia acest episod și vom reveni imediat cu altul. Bine, la revedere lume. Vă salut.